când citești Scriptura Sfântă și rămâi pe gânduri dus, parcă vezi prin ceața vremii cum pe Golgota Iisus ridica spre cer privirea dornic, pironind văzduhul, până ploapele-i căzură peste ochii buni, iar Duhul, deslegat, porni jos în închisoarea morții, în șeol să frângă în două pentru a-i săi zăvorul porții. Și te înalți apoi cu gândul în Eden și vezi în zare o cetate de lumină cu oștiri în sărbătoare. Vezi pe porțile înalte de cleștar dintr-o bucată heruvim cu patru aripi și cu spada înflăcărată, ridicându-se ca zorii peste floarea primăverii. Dar deodată din trompete dau un lung semnal străjerii. Da, departe printre stele ca un fulger neîntrerupt, un convoi străbate largul bolților de dedesubt. Și curând, de cântec falnic, cerul cerului umplându-l, iată-i cete după cete ca noștiri ținându-și rândul, vin în haine de lumină și se înalță ca un stol. Zecile de mii de duhuri ridicate din șeol. Izbăvit de sub pedeapsă, vine primul om, Adam, apoi Eva, Set și Abel, Noe, Terah, Avraam, iată, Isaac și Iacov, smulși din lanțurile grele, Iosif, ca o stea sclipește între 11 stele, Moise izbăvit de greul lespezilor din Horeb, Iosua este la dreapta, iar la stânga e Caleb. Gedeon privind cetatea și oștirea fără număr și Samson lăsând să-i cadă pletele mai jos de umăr. David, fericit să uite de păcatele iertate, Solomon și toți urmașii casei binecuvântate, toți profeții și martirii ce au murit frângându-și dorul de la nepătatul Abel la Ioan Botezătorul. Iar în fruntea tuturora, cel luceafăr glorios umple cerul de lumină și de har victorios. E Iisus! Purtând pe frunte diadema de lumini, cu aceea simplitate cum purtase crengi și spini. E Iisus cu mâini întinse, ca un semn de raze nins, cu aceeași duioșie cum pe cruce le-a întins. Vai, dar poarta cea înaltă, dintr-un singur alb cleștar, cum își va deschide oare uriașul stăvilar? Până în bolți un glas răsună, larg ca bubuitul lavei, sus acum voi porți eterne! Iată împăratul slavei! Cine e împăratul slavei? Domnul tare și viteaz, care a biruit în lupta cel mai fioros grumaz! Și târziu, când paradisul s-a închis cu vuiet lin, dintre stele, către poartă, vine încet un biet străin. Ochii lui sunt plini de frică, părul în frunte, fața subtă, peste trupul plin de sânge, poartă o cămașă ruptă. Ce vrei tu? Îi zice unul dintre îngerii străjeri. Cine ești? Îl mai întreabă, iscodind cu ochi severi. Eu, răspunde încet străinul, sunt un ticălos din lume. Nu știu să fi fost păcat, să nu-l fi făcut în viață. Am ucis, am jefuit, de copil m-a prins o vrajă de pahar și de cuțit. Mă țineam ascuns prin peșteri și pândeam pe cei bogați.
sângele curgea ca apa, apoi galbenii prădați mi-i luau toți cârciumarii și femeile pierdute și cădeam în zor pe o vale între brusturi și cucute. La altare n-am dus jertfă nici o mierlă de când sunt. O putere, un balaur îmi da brânci să biau, să prad. Vai! Destul, spune străjerul, locul tău e acolo în iad și cu mâna lui întinsă i-a rătă în jos, sub cer, într-o gură din tuneric. Flăcări vii într-un crater. Se uită îngrozit străinul, iar apoi încet șopti. Da, acolo, dar ascultă, înainte de a muri, osândit fiind la moarte, cea mai grea, mai blestemată, am văzut hulit de gloată un profet murind alături. Ba mai mult ca un profet, nu era un om din lume, ci sub fruntea-i de nămet îi lucea în ochi o pace, o dumnezeire în grai. El mi-a zis, privindu-mi în fața, azi vei fi cu mine în rai. Și acum, o vorbă numai, un cuvânt mai am de zis. Dacă tot ce văd e raiul, nu-i aici acel Iisus? O, oh, Iisus e aici în slavă, tot ce vezi îi aparține. Dar de ce îți acoperi fața hohotind? Sau plângi, străine? Rogu-te, o vorbă numai. Nu știu cum să-mi vărs amarul. Dacă e Iisus aici, spune-i că a venit tâlharul. Vino! Poarta e deschisă! Domnul îi vorbește în prag! Îl privește lung tâlharul, pașii înapoi se trag! E Iisus, acest arhanghel, în veșminte sclipitoare, părul nu-i al lui, nici brâul, nici cămașa de ninsoare, dar privirea, ochii buni, el e și-a căzut grămadă. Cum? Dar cine-l ridică? Ochii lui nu pot să creadă. Doamne, sunt murdar, sunt, și-și frânse vorba în dinți. Iau tâlharul în lumină, iau tâlharul între sfinți și luându-l blând cu sine strălucitul voievod, lângă tron ducându-l zise, el mi-a fost întâiul rod. Și acum, să știi oricine, unde a intrat tâlharul, nu-i pe lume om să creadă și să nu-l primească harul. Nu-i păcat pe care Domnul nu și-a pus făgăduința. Unul singur nu se iartă niciodată. Necredința. Versuri de poetul Costache Ioanid. Amin.